Astăzi vom face un episod mai special cu ping-pong. Înainte să încep, vreau să-i mulțumesc lui Dizo pentru că mi-a făcut o promovare acum 2 zile pe live-ul lui și m-a ajutat să strâng 107 abonați. Hai să începem! Prima provocare va fi să nimerești 2 pahare. A doua provocare și ultima va fi să nimerezi toate paharele. Cam atât a fost, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Și nu uitați, cel mai important, să faceți mult sport. Pa, pa!